căsuță în care ăsta îl prindesc un pic de ceas, și e o cutiuță pe acolo? Dacă nu, luați-l așa. Da, luăm așa. Uite așa, într-o... Ia, da, puneți-l acolo. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, pentru mare milă ta neștărție, auzinește, miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Pentru roaba lui Dumnezeu, Selena Anastasia, cea nou botezată, pentru sănătatea și pentru mântuirea ei. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru robii lui Dumnezeu, Alina și Laura, nașii care au primit pe prunca aceasta. Încă ne rugăm și pentru robii lui Dumnezeu, Alexandru și Maria, care au născut-o pentru toți binecredincioșii creștini care participă la această sfântă slujbă, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție. Binecuvintează. Cel Iordan de la Ioana, binevoita se boteza pentru a noastră mântuire, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciune preacuratei Maicii sale, Doamne, cu puterea cinstită și de viață trecătoare cruci și pentru rugăciune tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Iubiți credincioși, iată, este un prilej deosebit de bucurie pentru familiile dumneavoastră. În primul rând, pentru dumneavoastră, familia părinților trupești, care ați născut-o pe micuța Selena Anastasia, ca rod al dragostei voastre. Este bucurie pentru nași care au renăscut-o din apă și din duh, după porunca Mântuitorului. Și sigur este bucurie pentru fiecare dintre cei care vă sunt alături la evenimentul acesta și nu în ultimul rând este bucurie și în cer, unde Îngerii lui Dumnezeu se bucură că, iată, biserica noastră drept măritoare creștină își mărește rândurile astăzi cu un nou membru. Spun asta pentru că, da, botezul se mai cheamă și poarta sau ușa de intrare în creștinism. Este primirea în rândul membrilor bisericii. Și știm cu toții că, de obicei, un prunc până la botez nu beneficiază de niciun fel de rânduieli ale bisericii, nu se împărtășește, nu îi se fac, eu știu ce alte rânduieli și rugăciuni. Odată cu aducerea aici și odată cu devenirea ei ca membru în biserică, iată, i s-au administrat nu una, ci 3 din cele 7 sfinte taine ale bisericii. În primul rând, prima taină este botezul, care prin afundarea aceasta în apa sfințită simbolizează curățirea pruncului nou botezat de toate păcatele pe care, atenție, un prunc nu le are personal,
că un drum nu se naște cu păcate, dar vorbim aici de păcatele pe care le poate moșteni de la părinți, de la moși, de la strămoși, ceea ce în biserică numim păcatul sau păcatele strămoșești. Așadar, este afundată, se îngroapă aceste păcate moștenite și scoate din apă un om nou, curat și luminat. Sigur că mulți întreabă, zice, dar ce copilul moștenește păcatele? Moștenim tot. Moștenim gene, moștenim nume, moștenim, nu știu, apucături, moștenim drepturi și așa mai departe. De ce nu? Moștenim și unele păcate care pot fi așa revărsate din neamurile de dinainte. Dar pentru asta există botezul, pentru curățire, pentru eliberare. Totodată, pruncul este îmbrăcat, dacă vreți, într-un scut care să-l apere de toate răutățile care pot veni din exterior. Ați văzut ce frumos se cântă după ce botezăm copilul. Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. A fi îmbrăcat cu Hristos înseamnă a-L purta ca pe o platoșă care să ne păzească de toate. Imediat după baia botezului a primit a doua sfântă taină, ungerea cu Sfântul și Marele Mir. Sau mirungerea, care înseamnă precetuirea truncului cu darurile cele bogate ale lui Dumnezeu. Și atenție, iarăși, când vorbim de daruri bogate, nu ne referim la cele materiale. Astea le asigurați dumneavoastră, familia, cu nașii, cu neamul și așa mai departe. Vorbim de cele fără de preț, sănătate, frumusețe, înțelepciune, eu știu, voință, dorință, putere de muncă, talente pe care să le primească de la Dumnezeu și de care să se folosească în viață. Știți că unii cântăm am născut cu mine în frunte. Acolo nu e de râs, acolo este o întreagă teologie. Cine i-a învățat bine. Ce înseamnă să spui despre cineva, bă, are mine în frunte. Adică are de la Dumnezeu talente și daruri neprețuite, care îi face pe câte unii să fie, uite așa, să se descurce în toamnă. Adică să fie fâșneț, să fie dăruit, da? Cu niște daruri aparte. Imediat după acestea două îi vom administra a treia Sfântă Taină, care este Sfânta Împărtășanie. Vreau să rețin. Primele două, botezul și mirungerea, s-au săvârșit odată pentru tot restul vieții. Acestea nu sunt repetabile. Sfânta Împărtășanie, în schimb, este repetabilă și stă în grija dumneavoastră. Părinții, în primul rând, nașii să-i mai trageți de mână, din când în când să-i întrebați dacă au mai adus-o pe cea mică pe la cabinet să o vaccinăm cu Hristos. Nu cu seringa, ci cu linguriță. Da? Pentru că până la o vârstă, când copilul devine matur și poate să decide pentru el, e grija noastră. Nu cum spun câte unii, zice, da, zice, eu nu am vrut să mă botez, că m-au botezat părinții cu forță. Serios? Dar părinții nu cumva ți-au dat și numele cu forța? Ți-au dat și mâncărică cu forța? Te-au dus și la doctor cu forța? Dar aici e o altă chestie, că nu l-am dus cu forța, l-am dus din grijă. Bă, e grija mea. Pruncul nu știe. Nu are discernământul ăla format. Și atunci, a cui e grija? A noastră. Că de-aia i-am dat viață, să-l și protejăm până ajunge să se protejeze singur. Da? Atunci, așa cum avem grija față de hrană, față de sănătate și toate celelalte, să fie curat, să fie îngrijit, să fie deștept, ne îngrijim și de cele ale sufletului. Dragilor, nu mă mai lungesc, vă spunem, dar adică îi rugăm pe Dumnezeu să vă crească frumos, să-i dăruiască tot ce are mai bun, da? Să crească mare, voinică, sănătoasă, frumoasă, înțeleaptă. Cum vă doriți dumneavoastră, așa vă dorim și noi. Și îl rugăm pe Dumnezeu, așadar, să o binecuvinteze cu toate darurile și
și spunem din dragă inimă, în primul rând ei, că este în centrul atenției și dumneavoastră tuturor, și părinți trupești și nași și tuturor celor de față, mulți și fericiți ani și petrecere frumoasă cu bucurii. Amin. Cu lumânărica înainte și cu domnișoara după, ca să și împărtășim. Da? După mine. Aici.